Frumos moment. Foarte și foarte frumos acolo. Locul. Da. Cu totul și cu totul. Foarte și mișto toată lumea, atmosfera, primitorii. Mm-hmm. Și nici nu departe. Adică noi doi, dacă ne apucăm... Să mergem în vizită la domnul Gușe? Da, nu mai plecăm de asta. Facem 45 de minute dus da, și 45 de minute întors după 12 zile. Da, eu cred că ne așteaptă. Plus că noi, amintirile noastre se creează greu, domnul Gușe. Noi vă spunem, noastră mă cunoașteți pe mine de foarte mulți ani. Știți că mie trebuie să mi se repete des. Noi am fost colegi de birou. Adică ne putem bate în geam. Ne putem ciocăni în geam. Și deschidem, de da. Obicei. Băi, bravo, e foarte bine. O să vin și la geamul vostru. N-am încercat niciodată. Dar tu să nu uiți că noi am promis că o să mergem să-i facem o vizită și lui Zanidache. Mergem am pe zis în că mergem la Zanidache, că să fac o omletă, da, a zis da, da, da. Omul că trebuie să dea și el o lavabilă. Trebuie să-și pună... Nu trebuie să-și pună nimic, trebuie doar noi să ne punem în fundulețul în mașină și să mergem la om. Și dacă nu mergem noi, a venit el la noi împreună cu Alex Velea. Dați-mi o scăriță să le ia pe voi în brațe, să-l iubesc. Ce faci? Să rezolvă la mine, v-am găsit. Mamă, cât ne cerem scuze bella. Că nu am ajuns momentan la tine, acasă, că așa am promis, dar o să venim. Nu, că ne adică te-am lăsat să îți rezolvi tot ce ai de rest și să cumperi ouăle. Să-și umpli frigiderul. Eu cred că n-aveți gata cadou de casă. Nu. Apropo, de asta, bine ați venit. Zanidache, după ce că arăt așa, tu mai vrei de la mine în momentul ăsta cadou de nuntă? E superbă, cum ce se... Păi da, dar am două flori în mână, mă, nu, cu tine ești trei. Și pe mine ce am vrut să spun. Din regie rugăm frumos să mai primim un... Imediat o rezolvăm. Cu tine trei. Da, da, da. Cum am înțeles treaba? Înțelegi? Ia, mamă, bagă așa. Bagă așa. Bagă unul într-o parte, unul într-o parte. Ai văzut? Într-o parte. Ia uite. Acum apare ca și ți-a luat tarabană. Da, da, stai că nu sunt doi trandafiri. Când îi țineai în mână erau trei trandafiri. Exact, pe asta azi nu te-ai prins la 15-lea ce pui. Piesă nouă, treabă nouă, frumusețe, freză nouă și la tine? Da. De la frizerie vin acum, era să întârzi, nu se mai decolora părul. De ce? Că nu se mai decolora părul. Dar cât îți ia să... Păi durează vreo două ore. Voi sunteți doi băieți care vă acordați destul de mult timp. Da, suntem metrosexuale. Ceea ce nu-i rău. Eu toată viața mea m-am întrebat cum reușește Zanidache să-și facă părul de fiecare dată 50-50. Ce e așa? Păi asta te întreb. Nu-i raportor și al unui compas. Zi-mă cum faci. Simplu, singur, acasă îmi dau cu piaptănul, își dau așa, nici nu sunt... Ce am folosit? 6% sau 9%? Nu, 9%. Am înțeles. Și ultima oară m-am vopsit la... o fată care mă urmărea pe mine la Survivor, adică random, mă vopsesc la oricine. Întreb pe cine, pe câteva pe sat, auzi, ai timp 2 minute să-mi dai și mie cu asta în cap? Să-mi dai și mie cu asta în cap? Vă rog frumos să propuneți alte culori pe care să le adopte Zani. De ce? Vrea? Da, și pe ce adrese să, da. la ce adrese să vină să-i schimbați culoare? Aș mai încerca așa o culoare, domnule. Uite, noi suntem acolo. Da. 4 trandafiri pe perete. Mama. Aveați toate tatuajele pe care le aveți acum. Număr par de forma 2K. Ca poate să ia valori de la minus infinit plus 20. În câteva clipe o să vorbim despre tatuajele noi din viața celor doi, mai ales din viața lui Zanidache, care am senzația că vorbesc mai mult decât aș putea să fac eu. Sunt oameni pe lumea asta cărora atunci când viețile li se schimbă simt nevoia să marcheze momentul printr-un tatuaj, de exemplu. Zani... Fac biserici? Sau... Da. Am făcut ce am putut. Cât s-a putut. Zani, după ce l-ai cunoscut pe Alex, viața ta s-a schimbat, ziceam, și atunci tu ai scris pe tine asta pentru totdeauna. Da. Ce ai scris pe tine? Că iar îmi vine să te omor, într-o bună zi te bat. Da. Nu-ți spuse Alex mai devreme să zici de tatuajul ăla mișto pe care ți l-ai făcut? Tot cu da. Înțelegi? Tot cu da. Nu. Mă, ce ți-ai tatuat? Stai că așteptam, știi? Așteptam că voiam să facă puțină liniște, să fie momentul ăla. Dramatic. S-a făcut
la Survivor. Era un moment ăsta de tensiune. Alex mi-a trimis o scrisoare la Survivor, când eram în competiție într-un moment greu. A ajuns printr-un porumbel. A fost tot, așteptam, voiam să fie momentul potrivit. Și mi-a dat ceva ce m-a emoționat în momentul acela rău de tot. Și cea mai importantă frază din acea scrisoare care a fost mai lungă a fost: ai confirmat tot ce am crezut despre tine. Lucru pe care mi l-a zis el la început când ne-am cunoscut, că el crede în mine, că... Deci care e fraza? Ai confirmat. Ai confirmat tot ce am crezut despre tine. Și l-am făcut pe coaste, să fie dureros. Pe coaste. Despre mine. Pot arta, da. Ia să vedem. Bine. Aha, ai confirmat tot ce am crezut despre tine. Am să fie mai mare, dar... Nu e problemă, că poți să faci burtă. Da. Încă la fi... În caz că nu se întâmplă mare asta sau dă fail, pune cu semnul întrebării. Dacă nu mai lansăm ceva nou bun, viziunea asta o să-l dai și eu cu un X. Hai mă un pic, că avea și ăla cu homeless peste care și-a făcut un X. Am convenit de comun acum, atunci când o să-i se întâmple treaba asta, să-și ia casă. Ah, ok. Ah, foarte tare, da. No more homeless. Și-a făcut un X roșu. Nu, că are și zerouri, joacă X și zero pe trup. Așa e, are o apucătură, de asta mai ciudat. Știi că și Alex, la rândul lui, acum ceva ani în urmă, datorită prieteniei pe care au avut-o cu Smiley și l-a tatuat pe... Încă am, nu s-a terminat prietenia noastră, l-am și respect, da. Exact, da. Datorită prieteniei, atunci ai simțit să-l pui pe da, Smiley da, pe da. Braț. Te-a inspirat treaba asta sau pur și simplu ai zis, domne, asta am simțit, vreau să tatuez? Dacă m-a inspirat faptul că și el și-a... Ca, cumva, domne, și el e prieten cu mine, dacă și Alex a fost prieten, era prieten cu Smiley, s-a tatuat... Nu m-a inspirat asta, eu am vrut, în viața mea, de-ai seama că n-am foarte multe persoane dragi și dacă am o persoană dragă, nu vreau să fac un lucru... Să se vedere? Nu sunt. Păi mi-e greu să vorbesc despre asta. Dar nu am, nu știu, de acum... Păi știi că știi cât mă chinui, s-au îndreptat de înțeles așa că ai văzut. Taci din gură că mai eu. Mi-ai graficații. Dă-te mai încolo. Ce vrei să fac? Ți-l tăple. Trece aici. Mi-am graficații. De când am venit de la Safari, fărie pe niște ala, pe niște harfe, pe niște fițe, pe niște fițe. Nu, a fost stresat rău de tot, crede-mă. N-am mai vorbit cu noi, nu, a fost disperat. Așa e. Te-am părât. E ceva mai prețios vreau acum. Își măsoară cuvintele, se cântărește. Vrea să spună ceva notabil care adică să rămână. Ce rămâne să ne tatuăm asta noi cu mesajul tău. Să poate mă piatră, nebunule. Da, dai, nu e. Ți-l tatuiesc pe Alex Velea vreodată? Pe corp? Aici. Oriunde, nu știu. Vreau să-mi tatuiez doar momente, nu neapărat. Deci nu ai vrea chipa. Momente și schițe. Momente și schițe. N-am pomenit. Deci de când a venit, domnul Alex Velea mi-a dat niște lecții de literatură și gramatică. Ba da, este unul dintre puținii care știu ce înseamnă o apoziție în limba română. Doamnelor profesoare de limba română, suntem salvate! Un simplu învăță cel aici în preajma ilustre și distinse. Și... Ia uite-l pe Raizani. Da. Nu e un prieten de-al lui. Scoate-ți, când eram mic. Scoate-ți poza. N-ai cum, mă. N-avea niciun tatuaj, dar lasă preza. Acolo eram panchist. Da, mă, dar avea 15 ani, 16 ani, cât avea acolo? Da, aveți, n-avea niciun tatuaj, niciunul. Era foarte mic de vârstă, ce tatuaje? La ce vârstă ți-ai făcut primul tatuaj, Zani? La 17 ani jumate. Foarte tânăr. Vezi dacă n-ai avut părinți? Eu pe mine mă bătea mama de murupea dacă îmi făceam la 17 ani. Eu am copilărit cu niște prieteni, cu niște puști care erau tatuate. Uite, nici eu n-aveam în poza aia și aveam 20 de ani acolo. Cred că 20 de ani. Bă, unde doare cel mai rău? Inima doare atunci când ești rănit, când ești părăsit. Vezi, Zani, așa se răspunde, măicuț. Bine, eu și pregătisem răspunsul ăsta și dacă întrebai așa, tot ce am ceva de inimă. Pe spate doare cel mai rău. Bine, pe spate m-a durut cel mai rău. Țin minte că stăteam așa pe un scaun, aveam spătarul prins așa la piept și când îmi curgea, aveam o baltă, cred că slăbisem vreo 2 kg. M-a durut îngrozitor. Nu ai impresia că te înțeapă ceva. Oricum, ca idee, durerea de tatuaj e ca o durere de arsură și atunci simțeam că îmi taie culama ceva din spate. Și ce ai tatuat acolo? Am mai mult, am și niște trandafiri, Dumnezeu e cu mine, am mai multe. Adică am niște îngeri. A slăbit 2 kg, da. S-a acasă, l-a pus înapoi sau s-a mai slăbit 2 kg, a insistat. Scrie pe raspera d'astra, niște de-astea. Da. Pe căi grele către stele. Dar nu mai știu dacă l-am pe spate sau în față aici. Am aici gosuni cu-i sunt ceea ce sunt. În fine, niște lucruri care mi-au plăcut mie. Mi-a plăcut cum sună și mă reprezintă și mi le-am tatuat.
Zani, pe tine unde te-a durut cel mai tare? Iartă-mă, întrebarea e servită, dar... a durut în cot. Sperând că știi că ești la televizor... Da, da, m-a durut pe genunchi, la sub braț, pe tâmple m-a durut foarte tare. Pe tâmple a durut cel mai rău, a? Deci, tu nu rofen dacă te... Mă rog, o pastel de cap dacă te durea tâmpla. Pentru că e zdravă la cap. Ați văzut că și-a pus aici un soi de pirs? Unde? Aici a dat o gaură, da, e ceva grav. Cu ce ți-a făcut? Cu un ac de la care îți perforează pielea sănătos? Știi? Da. Care am făcut un blog. Are diametru destul de măricel și ți-a o bucățică de piele, după care îl inserezi așa, ca un cârlig și ți intră hap și... N-ai și din prima, a curs mult sânge. Mișto. Ok. Ok. Dragi copii... Nu vă sfătuim să faceți asta. Am lansat piesa Balerina, suntem bine. Am lansat Balerina, da, ne lansăm într-una, cu asta ne ocupăm. Nu știu ce s-a întâmplat cu noi. Și cu copiii ne ocupăm. Da, bineînțeles, bineînțeles. Am intrat în modul ăsta, nu știu, de lansat non-stop. Mi se pare la un moment dat că lansăm cam des, dar așa se pare că le place oamenilor. Informația oricum se consumă și foarte, foarte rapid în zilele noastre și de asta... Da. Acum vreo 15-20 de ani cum lansai? Două pe piese pe an, două pe an. Una primăvara, da, exact, una toamna, da, să fie, da, exact, exact. Acum lansezi 20 de piese pe an, că trending-ul știi cum e, cere. Dacă știu, exact, top 20, exact așa e. Fix să fie așa top 20, până la urmă. Nu știu dacă e bine sau rău. Mie îmi place pentru că eu sunt la... sunt șoarece de studio, dorm în studio, îmi place foarte mult la studio, așa mă distrez, asta e meseria mea. Mă identific cu muzica și îmi place să fac asta, îmi place ca lumea să vadă diversitatea pieselor pe care le creăm, însă nu știu dacă e atât de... Nu știu câți oameni... Fă, ce e de făcut. Nu știu câți oameni de acasă știu că un show, când te cheamă cineva la un concert, te cheamă pentru 40-45 de minute, maxim o oră. Normal. Câte piese în momentul ăsta nu cânti? Foarte multe, sunt o grămadă de piese pe care nu mai cânt, adică din anii, din 2005 până în 12 nu cânt. Cânt o singură piesă din 2009, secret. Și atât. În rest, cânt numai piese din 2012 până în zilele noastre. Până în zilele noastre. Da. Deci, practic, nu și ai timp. Chiar și efectiv. Din astea, adică am multe piese pe care nu le mai cânt, că nu mai am cum. Când au fost multe hituri pe care le-am spus de atunci, însă... S-au dus. În 45, da. În 45 de minute n-am cum să le înglobesc cu toate. Îți ajunge pentru o sala Palatului de două ore, două ore jumate. Frumos, finuțele, vadra, final. Am și o întrebare la care să mă pricep un pic. Fiul meu a trecut printr-o perioadă, pe la după 7 ani, așa, în care simțea nevoie, exact când să se ducă la culcare, de un subiect. Și ne opream în capul treptelor, în capătul treptelor, și începea o discuție. Okay. Să așezea cu fundul pe treaptă și începea să peroreze. Da. Ți se pare cunoscută treaba? Azi noapte mi s-a întâmplat, am primit un set de întrebări. Da. Am și răspuns și aseară mi s-a întâmplat iar, ce mi s-a întâmplat și alaltă seară. Duminică pe la 2-3 se trezește și subit îl apucă pofta de a părece de la frigider. Merg cu el, haide tati, oricum poate să ducă singur, dar haide cu mine. Hai să zic, fie haide. Bine. Așa, mormânt, hai, mergem. Și ajuns în bucătărie cu ochii așa un pic înflat. Mai stăm în bucătărie să mai vorbim. Zic, ce să vorbim la ora asta, să dezbatem? Și lucruri. Despre ce discutăm? Cine bate între mosazaur și megalodon? Dintre dinozauri, să vedem cel mai mare gândac de pe pământ, cel mai mare câine, cine bate între leu și tigru, de astea. Și cât durează? Păi durează că, nu știu, copilul ar sta jumătate de oră, o oră. Și... trebuie să-l iau, hai să ne mai uităm pe Netflix un pic, că dimineața la 7 trebuie să te trezești să mergi la școală. Dar se trezește, are... Cum cred că bea cafea între timp, că nu vedem noi cât mai mult lemn între 7 și 8 seara. Scoate la alergat, că cine știe. Da. Hai să vorbim puțin despre Balerina, despre piesa, pentru că e altceva cumva. Lumea... Trapanea. Păi nu e trapanea, noi nu scoatem doar trapanele. Noi cumva am fost, nu că am fost nevoiți, nu vreau să zic ca o justificare sau ca o scuză, dar așa am făcut bani cu trapanele, am făcut bani pentru că lumea asta și-a dorit în perioada asta pandemică, după ce am scos la moda, ar fi fost o greșeală foarte mare să nu mai fi făcut încă vreo 2-3 piese, după care am făcut astea 2-3 piese, au avut succes și am zis, hai să facem mai multe, pentru că așa putem să creștem și canalul. Avem un canal care deja a făcut 300.000 de subscriberi, ceea ce într-un an mi se pare fabulos. Avem două astfel de canale, unul Golden Boy Society și unul Trapanelor Stars, ambele merg foarte bine. Ăsta a mers cumva mai bine, Trapanelor Stars, pentru că lumea este consumatoare de așa ceva de muzică de asta orientală, manele sau trapanele sau oricum le-am spune. De multe ori le blamează, însă la petreceri tot asta le place. E, între
între timp oamenii au zis, domne, te-ai vândut, ai ce ai făcut, ai stricat muzica, ne e dor de vechiul Alex Velea. Între timp vechiul Alex Velea am scos la mine pe canal, pentru că fiecare dintre artiști are canalul propriu. Am scos Rock a Rock, o piesă în care am investit și destul de mulți bani și în imagine și în clip. Te pup, Ciolpan, mersi frumos pentru clipurile frumoase pe care le faci. Și până la urmă am adunat 250.000 de vizualizări în câteva luni, ceea ce pentru noi este foarte slab, pentru că nici nu scoți banii pe care ai investit și nici nu e o mare mulțumire ca publicul să știi. Wow, ce piesă mișto! Da, ăsta e vechiul Alex Velea, da, dar uite așa nu rezist. Adică dacă ar fi să mă rezum la banii aia pe care îi fac din asta sau concertul, lumea știe că în perioada asta nu am avut. Noi, slavă cerului, am avut în perioada asta, dar majoritatea nu au avut și o să zicem că facem parte din gloată, cum e normal. Lumea n-a avut. Muzica pop n-a avut atât de multe concerte, nu știu, ca maneliștii, lăutarii sau mai știu eu ce. Înțelegi? Și asta poate să te facă să dispar. Și noi n-am vrut să dispărem. Mai mult de atât, am progresat, zic eu, ne-am făcut un studio frumos, cu multe camere în care putem să activăm. Și balerina este, nu aș fi vrut să scot în viața asta numai trapanele. Eu cred că sunt un artist versatil, îmi place să cred că sunt polivalent, că sunt cameleonic și pot să mă adaptez mai multor stiluri, îmi plac mai multe stiluri muzicale, nu pot să zic, adică eu la școală ți-am zis, am studiat, am făcut bel canto, am făcut canto clasic. Nu o să fac niciodată asta, pentru că nu sunt așa mare fan, mai m-au trimis ca să-mi dezvolt auzul. Dar îmi place și reggae mult, îmi place trap, îmi place rap în continuare, cultura hip-hop în general, îmi place reggaetonul de mor, îmi place dancehall-ul, îmi plac și manelele, dacă vreți să vă zic așa. Balerina e balerina este o, ta vinovată, nu? Balerina este o piesă reggaeton, am mai făcut de curând niște piese urbane, nu știu cum să le numesc, ghetto pop, așa îmi place să zic. E un pop, adică e o muzică comercială, accesibilă, general valabilă, dar cu influențe dintre astea, cu beat-uri mai grele, cu cuvinte pe alocuri mai vulgare sau spuse mai într-un mod mai direct. Dar e o muzică în care oamenii se pot regăsi și în care, nu știu. Păi hai să ne regăsim și noi. Adem balerina. Oarde pe balerina. Yes! Mulțumim frumos, am ca să rămânem în sistem, eu zic. După multe balerine, seamănă, dar nu seamănă. Dar ca titulatură, mă, Alex Velea, balerina. Dans, Zani, dans.